În continuare, vă prezint un agricultor pe care vreau neapărat să-l cunoașteți. Murele nu sunt doar un produs gustos și sănătos, dar și o excelentă idee de business pentru oamenii de la sat. Tot mai mulți agricultori își îndreaptă atenția spre această cultură inedită, în pofida faptului că, deocamdată, aceasta nu prea este cunoscută pe piața locală. Vladimir Lazar de la Hădărăuți, de vreo 15 ani, se ocupă de agricultură. A plantat mai multe culturi legumicole până a ajuns să-și îndeplinească visul, cultivând o cultură mai puțin pretențioasă și aparent nouă pentru raioanele de nord, întrucât aici sunt recunoscute plantațiile de mere și prune. De ce ați ales să vă ocupați anume cu murile? Am încercat de toate. Mai mult soțul a dorit. Anul trecut când am pus primăvara, au fost sășite și am udat. Investești banul și nu știi. Dar cu greu, noi este o bucurie avem. S-a înverzit, tot e frumos. Muncim, dar este pentru și. Vladimir Lazar a început mai mult din curiozitate decât dintr-un interes de afaceri plantând aceste pămușoare. Este rezultatul de un an de zile. 2 ori pe săptămână culegem. Dimineața la 5 pe racoare, ziua ne ducem la piață. Ne ducem în reunul Iedniț, în reunul Brișeni și este lume care o știe și o cumpără, că multe vitamine are, este lume care nu știe și întreabă, dar și asta, de unde e adus-o și cu dânsa și cum crește. Cu toate că clima de nordul țării nu prea este favorabilă acestei culturi, fermierul este sigur că veniturile nu vor înceta să apară, întrucât este un produs sănătos. Vladimir mai spune că murele sunt ușor de îngrijit și cel mai important pot fi crescute fără prelucrare cu pesticide. Are viitor această cultură? Are. Noi sperăm că are. Noi o vindem la Brișeni, kilogramul 40 de lei. Tot ce își dorește producătorul sunt piețele de desfacere unde ar putea realiza marfa. Nu mai am început unde să realizez. La piață. Altă piață de desfacere nu-i. Cheltuielile sunt foarte mari. Materialul săditor, stâlpii, sârma, câștigul vedem pe urmă ce va fi. Toate investițiile de până acum sunt bani proprii, iar mai târziu, când va mări suprafața plantată cu mure, va apela și la subvențiile care se acordă agricultorilor. Plantația o lucrează împreună cu soția Ecaterina și cei 2 feciori. Domeniul agrar este o oportunitate de dezvoltare și prosperare pentru familiile tinere. Când am adus-o prima dată, când am plantat-o aici, chiar nu știu cu mătri, de unde ai adus buruienii ăstea și ți-ai pus pe pământul la buruieni? Zic, eu așa vreau buruieni, spun. Amu, în ziua de azi o văd cum e, tăți mi-ară. Aici am tot ziua care merg pe drumul ăsta, întâi trag aici, să vadă și să duc înainte. Noi este o bucurie avem. S-a înverzit, tot e frumos. Mai mult, soțul cu feciorul cel mai mare. El e înalt, că-și dă, ajung până sus. Și al micuț acum la cules, el tare îi place. Călăruja mică, cules cea mai mare, una, două umplut-o. Uite ce frumos și eu am cules. Îi place. Dacă până acum feciorul mai mare, Gabriel, se vedea medic, astăzi vrea cu îndemânare să calce pe urmele tatălui. Împreună cu toată familia încearcă să studieze cât mai multă informație despre această cultură. Murile sunt un produs ecologic, nu trebuie stropite, sunt foarte gustoase și cred că aș vrea și eu să continui. Conțin mult magneziu, fer, calciu, vitamina C, vitamina B, vitamina B1, B2. Frățiorul culegem fiecare zi, ne plac foarte mult. Mergem împreună cu părinții la piață. Mure sunt abia în al 2-lea an de fructificare, iar prima roadă a bucurat producătorul. Și-au asumat un risc, iar ca să se simtă cu adevărat împliniți, își doresc un preț mai mare pentru a putea acoperi cheltuielile. Faptul că murele rămân încă un domeniu neexplorat este atât un avantaj cât și un dezavantaj, deoarece până când această cultură nu va deveni mai populară, despre export nu poate fi vorba. Este deocamdată unicul de acest fel în zonă. Ceva nou pentru raion și este o cultură de perspectivă, deoarece dacă la nivel de republică avem probleme cu realizarea fructelor, dar cu realizarea pămâșoarelor este piața noastră autohtonă, unde după cantitatea care este plantată, cred că probleme nu apar cu realizarea. Desigur, odată cu mărirea plantațiilor, să trebuiască numai decât ca acești producători să se coopereze. Părerile sătenilor sunt împărțite, cei mai mulți însă apreciază curajul de care a dat dovadă familia Lazar. Anul trecut a plantat acest sector și uitați-vă ce roadă frumoasă
bucură ochii noștri. El e primul în direcția cultivării murilor. Raioanele din nord, Briceni, Iedineț, Dondușeni, Ocnița. Cred că ar să aibă sorți de izbândă pe viitor. Cu atât mai mult că planifică să mai sădească încă o suprafață de cel puțin 1 hectar. Are posibilitate, Dumnezeu să-i ajute. Noi ne-am bucurat, sătenii și toți cei care îl cunosc ca pe un băiat de treabă și harnic, cred că merită toată lauda și susținerea. Și primarul satului are doar cuvinte de laudă pentru această familie. Este o familie tânără, o familie cu optimism, care, după cum cu toții noi am văzut, a dat dovadă la afacerea care și-a deschis-o. Peste 2-3 ani de zile, această plantație a să aibă un succes foarte bun și numai decât că investițiile au să fie răscumpărate. Familia Lazar a găsit într-un final rețeta succesului aici, acasă, demonstrând că totul se poate face atunci când ai curaj, dorință și familia alături. Decât duci piști hotără, nu ești cu familia acasă, mai bine la noi. Când e familia împlinit și mergi și lucru și tot, la noi totul e din cuvânt. Ce facem, tot împreună facem. O mâncare și așa o facem împreună, tot. Și cel mic și mare, toți. Dacă vrei să lucrezi, totul se poate.